Oh, hello, everybody. Hello. You know, it's wonderful to be able to beam in like this to the different festivals that are arising in the world that are focused on source feeding. E așa de bine să putem să ne conectăm în felul ăsta cu toate festivalurile din lume care sunt focusate pe hrănirea cu lumină sau hrănirea de la sursă. And nearly 30 years ago, I was brought in to the network of the Ascended Masters. Și acum aproape 30 de ani am fost conectată cu tărâmul maestrilor înălțați. It's very interesting, this matching of patterns of energy through your vibratory signature. Este foarte interesantă această potrivire sau sintonizare a tiparelor energetice din sistemele voastre vibraționale. And I know for all of you, you have so many stories and big aha moments in your life. Și știu că toți aveți atâtea povești și momente de realizare personală în viața voastră. For me, I find I understand a lot more sometimes in retrospect, as you probably do too. Eu uneori observ că înțeleg lucrurile mai bine după ce se întâmplă, așa cum și voi probabil faceți asta. And I look back at this connection, this merging for me in 1992 with this beautiful master matrix. Și mă uit retrospectiv în perioada din 92 când m-am conectat cu această matrice. What I didn't realize at the time was that they were coming in with an ascension program. Și ce n-am realizat atunci este că ei veneau și ne transmiteau un program de ascensionare. And what was so interesting about that was the byproduct of this. Și ce era foarte interesant atunci era produsul secundar sau produsul adiacent al acestui tip de hrănire. People just found that they lost all of their hungers along the way quite naturally. Oamenii au descoperit că au renunțat la toate tipurile de foame pe parcursul acestei situații, acestui parcurs, într-un mod destul de natural. And today we just wanted to look a little bit about the source feeding program, the past, the present, the future. Și acum am vrea să ne uităm un pic la programul de hrănire cu lumină din perspectiva trecutului, a prezentului și a viitorului său. You know, in the last 30 years, I've been given many opportunities. În ultimii ani am primit multe oportunități. I've been able to honor the teachings of Lao Tzu. Am fost capabilă sau m-am simțit chemată să onorez învățăturile lui Lao Tzu. By being immersed in the qi of the Wudong Mountains in China. Imersându-mă în ciul munților Wudang din China. And it was so interesting to sit and meditate there and feel this ancient vibration, thousands of years of powerful Qigong masters. Și a fost așa de interesant să mă conectez în acea perioadă, cu o experiență de mii de ani a maestrilor de Qigong. And to understand the power, for example, of Chinese medicine. Și să înțeleg puterea medicinei chineze. To understand that we have a chakra system and we have meridians.
să înțeleg că avem un sistem de chakre și avem meridiane. But then to go deeper and to go into the actual energetic construct of our bodies of light. Și apoi să merg mai profund și să merg în constructul energetic al corpurilor noastre de lumină. And it was almost as if there was a recognition from the Ascended Master Matrix of ancient ways of being through the yogi lines in India, through the Chinese, through Qigong. Și a fost ca o reamintire sau recunoaștere a experienței acestor maestri prin anii yogini din India, prin anii de Qigong, prin anii de Taoist. But there needed to be more education in the West regarding the magnificence of the human design. Era necesar să existe mai multă educație în vest cu privire la măreția designului uman. In 1992, Hiro Ratan Manek converted his system to being supported purely by solar gazing. În 92, Hiro Ratan Manek și-a transformat sistemul pentru a fi susținut în întregime de sun gazing. And he launched the whole solar gazing movement in the West, which many of us really love. Și a lansat o întreagă mișcare de sun gazing, privit la soare, în vest, la care ne-am conectat mulți dintre noi. And so in our history, you can see the different types of qi that people have been accessing. Și în istoria noastră am intrat în legătură cu diverse tipuri de qi pe care oamenii le-au accesat. The Qigong masters discovering as they play with the electromagnetic frequencies of the earth in the mountains, how they would energize their bodies to the degree they just weren't hungry anymore. Maestrii de Qigong care își energizau corpul în munți până la nivelul la care nu le mai era foame deloc. And right now you're in a beautiful vortex in Romania with very powerful Mother Nature Qi. Și acum sunteți într-un vortex fantastic în România cu un qi al naturii absolut excepțional. And as many of you know, there's also a pyramidical structure and ley lines converging in Romania that are really bringing in more of the cosmic qi as well. Și așa cum știți, în România există și structuri piramidale și care sunt conectate cu tot vortexul planetei și susțin această energie planetară. And when we solar gaze, we are opening to just draw energy from the universal core, from the galactic core, through the sun, and have our whole bodies irradiated with this energy. Și atunci când facem sun gazing, ne conectăm la acest vortex solar care ne radiază întreg corpul sau ne îmbuiază întreg corpul cu această baie de lumină solară. And so when you look back from this now moment behind us, we have so many people and lineages to honor. Și așa că atunci când ne uităm în retrospectiv, avem o linie de maestri foarte vastă pe care o putem onora. And over these last 30 years, I've watched so many different people rising in the field who have been deep in experiential research. Și pe parcursul ultimilor 30 de ani am văzut sau am observat atâția oameni care începeau să intre în acest câmp și începeau să cerceteze pe această temă. You know, it's so wonderful when we meet each other as simple people. E așa de fain când ne întâlnim ca oameni simpli. None of us particularly yogi type people, or we're not yogis, we're not Qigong masters. Niciunul dintre noi nu suntem în mod special yogini sau maestri de Qigong sau asta sau aia. Although some are, of course, in this network.
Deși mulți dintre noi suntem în această rețea. But for most of us, we're just people who've been interested in being our best version selves, you could say. Dar pentru mulți dintre noi suntem pur și simplu interesați să fim cea mai bună variantă noastră. And so in 1992, when the Ascended Masters began to work with some of us, it was about fine-tuning our systems to amp up the purity and the power of an internal energy system. Așa că în 92, când maestrii înălțați au început să lucreze cu noi, era despre a ne sintoniza sistemul în așa fel încât să putem îngloba puterea acestei energii. And when people hear that supposedly normal type people are involved, they think, well, if they can do it, maybe I can. Și atunci când oamenii aud că unii trăiesc fără mâncare și fără apă, atunci se gândesc, păi dacă poate el, poate pot și eu. And I love that. Și îmi place așa de mult chestia asta. Because what it's about is understanding the magnificence of the human design. Pentru că toată chestia este despre a înțelege măreția designului uman. But in the past and in the present and in the future, there's certain stages people will go through. Dar în trecut, prezent sau viitor, sunt anumite stagii prin care oamenii vor trece. The first stage is we are presented with a field of potential, a possibility. În primele stagii ni se prezintă o posibilitate, un câmp de posibilități. And many people might go, no way, it doesn't interest me at all. Și mulți oameni spun, nu mă interesează asta deloc, în niciun caz. Other people go, wow, I feel drawn to that. Alți oameni spun, asta chiar mă interesează, mă atrage. And thankfully, we have two communication systems. Și din fericire avem două sisteme de comunicare. We have the internet. Avem internetul. And the inner net. Și internetul interior aici. And so people go online on the internet, researching, finding out about people who are involved in this and doing good research. Și așa că oamenii se duc pe internet și cercetează despre alți oameni care au făcut asta și e un research bun, e o cercetare bună. And always using their discernment. Și întotdeauna e bine să-și folosească discernământul. And what I love about this present time is there's so many now in the field. Și ce am învățat despre acest moment prezent este că atât de mulți sunt acum încă. Sharing so many experiences. Și împărtășesc atât de multe experiențe. And eventually the wave of interest moves on where people go, okay, now it's time for me to experience. Și în sfârșit, oamenii încep să se acordeze la acest câmp atunci când spun, wow, acum este timpul pentru mine să am această experiență. Maybe they go and do a particular process or utilize somebody's methodology. Poate se duc și fac un anumit proces pranic sau ascultă și urmăresc metoda unei anumite persoane. Or maybe they go to the inner net. Sau poate merg în zona de inner net. And they just sit deep in meditation. Și se conectează profund în meditație. And they're consciously connecting with that pulsation of infinite intelligence that's swimming around us and washing through us. Și se conectează cu acel câmp, acea pulsație de inteligență infinită care este între noi și curge prin noi.
And they recognize this inner mastery. Și încep să recunoască această măiestrie interioară. They recognize this inner voice that's always guided them so well in the past. Și recunosc această voce interioară care i-a ghidat atât de bine, poate și în trecut. And they just say, if this really is for me, Și spun, dacă asta este într-adevăr pentru mine, to demonstrate being source-fed this life, să demonstrez că pot să fiu hrănit în felul ăsta în această viață, and I ask that it unfold for me in the perfect way and time. atunci cer ca acest lucru să se reveleze pentru mine în modul și în timpul perfect pentru mine. I ask that I flow into this experience with joy and ease and grace. Cer să intru în această experiență cu bucurie, cu ușurință și cu grație. Does your heart here just say yes, yes, yes to this? Și dacă inima ta aude asta, spune-ți da, da, da. This is the organic process. Asta este procesul organic. This is you with you. Asta ești tu cu tine. This is you disassociating with your human self and connecting with that force, that essence that breathes you. Asta ești tu expansionându-te dincolo de sinele tău uman și conectându-te cu această forță care te respiră. Because we've had 30 years now of history, experiential history of this in the West. Pentru că am avut deja peste 30 de ani de istorie și experimentare a acestei posibilități aici în vest. As we've shared with you before, more than 200,000 people have received this gift, this freedom. Și așa cum am împărtășit cu voi, mai mult de câteva mii au primit acest dar și această libertate. And they've experienced it to the degree that they themselves know it's possible. Și au experimentat asta până la nivelul la care acum știu că acest lucru este posibil. Știu cu siguranță. The people who go inside and say, if this is for me, then I ask to flow into it organically with joy and ease and grace. They also often have a very strong connection with their body consciousness. Și oamenii care merg în această stare și simt, da, asta este pentru mine, au și o conexiune specială cu conștiința trupului lor. And so they've learned to really listen to their body. Așa că ei trebuie să asculte și știu să asculte de corpul lor. They're working with love with their body. Lucrează cu iubire în corpul lor. They're not pushing their body too hard. Nu își forțează prea tare corpul. They have deep communion with the body consciousness regarding what it's ready for and when. Au o comuniune profundă cu corpul lor în privința ceea ce el este pregătit să facă și în privința momentului la care este pregătit să facă acele lucruri. And so in present day, we have about 550,000 people who are in a slow, organic training conversion system. Deci în momentul ăsta avem peste 550.000 de persoane care experimentează asta în acest moment. And so as you go on the internet, you'll find more and more and more talk about this, more and more people sharing their experiences. Așa că acum, cu cât mergi mai profund în această cercetare, cu atât găsești mai mulți oameni care împărtășesc experiențele lor. But what is it really about? Dar despre ce este asta, de fapt?
I was sharing with a young girl in Italy at the Pranic Festival there. Discutam cu o fată tânără la festivalul Pranic din Italia. And her question was very interesting. Și întrebarea ei a fost foarte interesantă. Because I have a very different reality to many. Pentru că realitatea mea e foarte diferită de realitatea multora dintre oameni. One of the stages you go through is this personal experience that brings revelation after revelation after revelation. Și una dintre chestiile pe care le-am experimentat este această experiență personală care aduce revelație după revelație după revelație. Because one of the things you experience in the relaxing back into this zone that can take away all your hunger is that the field of exploration is limitless. Pentru că unul dintre lucrurile pe care le putem experimenta este această vastitate a câmpului de explorare, nelimitarea câmpului de explorare în acest domeniu. As the years go by, you will hit a frequency where you just feel very free. Și pe măsură ce trece vremea, o să ajungeți la o anumită frecvență în care vă simțiți foarte, foarte liberi. It's almost like you've shaken off a lot of human limitations that are given to us by Western education. E ca și cum te-ai scuturat sau te-ai debarasat de multe limitări care ne-au fost implementate în educația vestică. And then, because you have no emotional hunger anymore, and you have no mental hunger anymore, and you have no physical or spiritual hunger anymore. Și apoi, pentru că nu mai ai foame mentală, nu mai ai nici foame emoțională sau spirituală. Și după aia nu mai ai nici foame fizică. You find that you see life very differently. Și descoperi că începi să vezi viața într-un mod foarte diferit. It's like you've dropped into a zone of unity and harmony. E ca și cum ai intrat într-o zonă de unitate și armonie. You start to feel much more of your multidimensional nature and how just a drop of who you really are is in this form. Și începi să experimentezi mai mult din natura ta multidimensională și că, de fapt, doar o părticică din tine este acum întrupată în această formă. And this young girl was saying how she finds being pranic physically quite easy when she's in certain environments, high chi fields. Și această fată spunea că e destul de ușor pentru ea să experimenteze această stare atunci când este în natură sau într-un câmp cu un chi, cu o energie înaltă. But when she goes to visit family, she feels as if they have a very different vibration, a lot denser. Și atunci când se duce să viziteze familia, simte că au o vibrație mult mai densă. And after a while, she finds an emotional craving from being in that field to take physical food again. Și apoi începe să simtă un fel de poftă, dar mai mult din punct de vedere emoțional. Atunci And that too is an interesting stage. Și acela este un stadiu interesant. But what if we had no comparison? Dar dacă n-am avea nicio comparație? What if we no longer looked at things as high vibration, low vibration, light frequency, dense frequency? Ce-ar fi dacă n-am judecat lucrurile pe tipul vibrație înaltă, vibrație joasă, frecvență înaltă, frecvență densă? What if when we are with family, Ce-ar fi dacă atunci când suntem cu familia, or we are out in the world, și atunci când suntem în afară în lume,
we are able to see everybody around us as vast, multi-dimensional essence beings. Am fi capabili să vedem totul în jurul nostru ca pe ființe vaste, multidimensionale de lumină. What is this training that judges as one person of having higher frequency or lower? That's a human construct. De unde e chestia asta de a judeca că unii au o frecvență mai înaltă și unii au o frecvență mai joasă? Asta e un construct uman. And yet this is an experience that must be an experience. It can't be from here. Și asta e o experiență care trebuie să fie o experiență, nu poate fi de aici. So the Ascended Masters came in with this experiment because it was always about revitalizing the complete human system with the free energy resource. Și maiștrii înălțați au venit cu acest program pentru că întotdeauna a fost despre a revitaliza sistemul uman. To be able to know how we're designed. Să fim capabili să aflăm sau să înțelegem cum suntem construiți. And so I want to just show you the construct that I've drawn on a three-dimensional level from what I've seen. Și aș vrea să vă arăt constructul sau construcția pe care am desenat-o la un nivel tridimensional, din ceea ce am văzut în multidimensionalitate. But remember, we are multidimensional, and this image is only two-dimensional. Deci amintiți-vă că suntem multidimensionali și această imagine este doar bidimensională. This is how we source feed. În modul ăsta noi ne hrănim de la sursă. If you have a close look, you can see a meditator in the middle of the toroidal flow of energy. Dacă vă uitați de aproape, puteți vedea o persoană care meditează în mijlocul câmpului toroidal de energie. And part of our body of light is this beautiful mandala pattern. Și în parte, câmpul nostru de lumină este această mandala, acest tipar mandala. It's above us, it's below us. E deasupra, e de desubt. And our personal mandalas are actually very small patterns of energy in much bigger matrices. Iar mandalele noastre personale sunt matrici mult mai mari decât putem să ne imaginăm. Let's have a look at it from another level. Hai să ne uităm la asta dintr-o altă perspectivă. I like this one. Îmi place asta. Here you see a meditator on Earth. Aici vedeți o persoană care meditează pe planeta Pământ. And she is receiving energy from her own body of light and the matrices it's wired into. Și ea primește energie din câmpurile de lumină și din matricele la care se conectează. Because people who meditate are actually consciously unhooking from the dual-natured hologram. Pentru că oamenii care meditează se deconectează în mod natural de la holograma dualității. Many have gone deep into their heart. Mulți dintre ei au mers profund în inima lor. They've gone into a state that says, let me experience the truth of who I really am. Au mers într-o stare, au pătruns într-o stare care spune, dă-mi voie să experimentez adevărul a ceea ce sunt cu adevărat. And the light scientists among us and the visionaries like myself Și oamenii de știință spirituali sau vizionari, așa cum sunt și eu, we get more and more revealed. ne revelăm acum din ce în ce mai mult. I love the energy that the earth is infused by on the bottom and also above it.
Îmi place energia pe care o experimentăm în partea de jos, în planurile de jos, dar și de energia de deasupra. The bottom matrice we call the Shambhala matrice. Și partea de jos este numită de noi matricea Shambhala. And it's a vibrational zone of humanity living at its highest potential. Și o zonă vibrațională de trăire în cel mai înalt potențial. It's the realm of the inner earth people. Apoi este tărâmul oamenilor din interiorul pământului. It's a vibrational construct of all previous golden ages on earth. Este un construct vibrațional al tuturor epocilor de lumină anterioare de pe pământ. And it has a mirror image above it. Și are o imagine în oglindă și deasupra ei. Just a pattern of sacred geometry. Un tipar de geometrie sacră. And that pattern above it is the pattern of those who live deep in unity consciousness. Și acel tipar de deasupra este tiparul celor care trăiesc profund ancorați în conștiința unității. And then you see the pink matrices above and below that. Și apoi puteți să vedeți matricele de deasupra și de dedesubt acelei zone. These are the matrices of the multiversal civilizations that live deep in unity consciousness. Acelea sunt matricele civilizațiilor multiversale care trăiesc în conștiința unității. So Gaia herself, deci ea însăși, Gaia, and all the people upon her și toți oamenii de pe ea are receiving huge influxes of energy. Primesc influxuri puternice de energie. Energy influxes that are just naturally, organically changing us. Influxuri de energie care ne schimbă acum într-un mod natural și organic. And so whether we think somebody is higher or lesser frequency or not doesn't matter. Și chiar dacă noi credem că cineva este într-o frecvență mai înaltă sau mai joasă decât noi, chiar nu contează. What matters is what are we drawing from the quantum field, from the unified field. Ce contează este ce luăm noi din câmpul de conștiință unificată, din câmpul quantum. Ce primim. So what if we are with family? Și ce ar fi dacă am fi cu familia? With community? Cu a noastră comunitate? With each other? Unii cu alții? In a state of I love you, I love you, I love you. Într-o stare de te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc. In a state of awareness that all of our family, într-o stare de conștiință că toată familia noastră are hardwired just like us. Sunt construiți la fel ca și noi. Slightly different personal mandalas above and below them. Poate o mandală personală un pic diferită deasupra și de dedesubtul lor, ca în imagine. But that their system is drawing from this energy construct exactly what they need when they need it. Dar sistemul lor primește din această matrice, din acest construct, exact ce au nevoie și exact atunci când au nevoie. And we've shared this with you for years. Și am transmis asta către voi ani de zile. Just the power of I love you. Puterea cuvintelor te iubesc. Let's just show you one more image because I know you have some questions. Hai să vă mai arăt încă o imagine, pentru că știu că aveți și niște întrebări. I like this. Mi-e place imaginea asta. I made the image green for those beautiful healing frequencies. Am făcut imaginea în culoarea verde pentru aceste frecvențe de vindecare foarte frumoase. And we have this woman meditating. Și avem această femeie care meditează.
But we have behind her a much vaster, more light-filled version of herself. Și avem în spatele ei o versiune a ei mai vastă și mai plină de lumină. A version supporting her, O versiune care o sprijină pe ea, a version energizing her. versiune care o energizează. And then have a look at the matrice behind that. Și ia uite-te și la matricea din spatele acelei versiuni. This beautiful circular pattern, Acest tipar circular minunat, an energetic web. o matrice, o plasă energetică. And that energetic web just contains so much wisdom. Și această plasă energetică conține mult mai multă înțelepciune. It contains all our history from when we first felt separate from Source. Conține toată istoria noastră de când ne-am simțit separați de la sursă și pânătă. What we would call becoming an individualized spark. Ce numim noi a deveni o persoană individuală sau stare individuală. And all of that experience Toată acea experiență is part of us. e parte din noi. We're all wired into it. Suntem țesuți toți în această matrice. All the lives you've had on earth in different golden ages. Toate viețile pe care le-ai avut pe pământ, în toate epocile de lumină, de aur, All the lives you've had off planet as a source-fed being. toate viețile pe care le-ai avut în afara planetei ca o ființă rănită de la sursă, All of this you know. toate astea le știi deja. But more than this, Dar și mai mult decât asta, what's in your atoms? ce este în atomii tăi? What I love is this vibration of 99.9999% of supposed nothingness in each atom. Ce îmi place mie este această vibrație de 99,9% nimic sau vid din atomii noștri. We are so little solid matter, Suntem atât de puțină materie solidă. and washing through us all the time is this vast essence ocean. Și prin noi curge în permanență acest ocean de conștiință. And the baseline of that, the core of that is just love and wisdom and power. Și esența acesteia este înțelepciunea și puterea și iubirea. And as we focus on it, it just gets stronger. Și pe măsură ce ne focusăm la asta, devine și mai puternic. It gets so strong Devine atât de puternic that we are fed so differently emotionally. că ne-am hrănit atât de puternic emoțional. So the idea of getting emotional pleasure from this doesn't exist anymore. Așa că ideea de a primi plăcere emoțională din această activitate nu mai e atât de interesantă. When the emotional food of pure essence energy is strong enough, we can be anywhere in any situation and it's fine. Atunci când vibrația noastră este puternică, putem fi oriunde și în orice situație și e ok. And just to feed ourselves every day with this, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. I, as the essence, sharing this with the body. Și să fim în fiecare zi în această stare de te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc, te iubesc și eu ca esență împărtășesc asta cu corpul meu. As if your beautiful already ascended nature is just letting its love flow through you and then out into your family construct, out into the community and out across the world.
Și poate natura ta trebuie să împărtășești cu familia ta și cu comunitatea ta și în afară, în lume. And then what we find, many of us find, it's like a natural screening process, like the ocean parting. Și câteodată ne dăm seama că este ca un proces de ecranare. Because anything that's not of that loving allowance, unconditional love type matrix is just screened out of our field naturally. E un proces de filtrare, de fapt, în care tot ce nu este de natura noastră divină este filtrat natural, este dat la o parte nouă. So source feeding is about transmitting nourishing frequencies from that free energy resource within us. Deci, hrănirea de la sursă este să te conectezi în mod natural cu această stare în interiorul tău. Firstly, we become so nourished, so we become physically, emotionally, mentally, spiritually fed. Întâi devenim hrăniți emoțional, mental și spiritual. And then, of course, these energies vibrate through us into our environment. Și apoi aceste energii vibrează prin noi și în afară, în mediul în care ne aflăm. So this is not going to go away. Deci asta nu o să dispară undeva. Our future with this is about good, holistic education. Viitorul nostru este despre o vindecare holistică bună, de calitate. We do need to present the higher light science of how this is possible. Și vrem să ne conectăm și cu știința despre cum e posibil acest lucru. And I know even Cristiana's work is getting people involved to look at it from a more scientific level. Și știu deja că jobul Cristianei este să aducă și oameni care sunt implicați mai mult la nivel științific. So many people rising in the field now to share more and more of experiential research, good holistic education on this. Din ce în ce mai mulți oameni acum apar care împărtășesc o cunoaștere holistică, dar și din perspectiva științifică pe această temă. But you will find this is a natural, organic process. Dar o să descoperiți că acesta este un proces natural și organic. Because of Gaia's own ascension program. Datorită programului propriu de ascensiune a planetei Pământ, because there are millions and millions of pure-hearted meditators in our world. Pentru că sunt milioane și milioane și milioane de persoane care meditează cu o inimă pură în lumea noastră. The vibration coming from so many. Vibrația vine de la foarte mulți oameni. The influx of energy from these matrices Influxul de energie de la aceste matrici is allowing it now for the first time ever to be a very natural, organic process. ne permite acum pentru prima oară în istorie ca acest lucru să fie foarte natural și foarte organic. And so we listen to our heart. Dacă ne ascultăm inima, we listen to that intelligence that's vibrating around us and in us. Ascultăm acea inteligență care vibrează în interiorul nostru și în jurul nostru. And we listen to the voice of the body consciousness. Și ascultăm vocea conștiinței noastre a corpului. So that our journey can be very natural and very loving and very joyous. Pentru ca a noastră călătorie să fie foarte naturală și plină de bucurie. And we watch when these limited mental patterns of judgment arise, and we let them go. Și ne uităm că atunci când tiparele limitative se ridică, să le lăsăm să plece.
Because I look over the last 13 years for me. Pentru că m-am uitat de-a lungul celor 30 de ani pentru mine. And I feel like I'm just beginning. Și simt că abia încep. Just beginning to understand what this human design as a multidimensional construct is really capable of. De-abia încep să înțeleg ce poate să facă această magnifică structură a designului uman. So I know there are some of you with questions. Și știu că unii dintre voi aveți întrebări, așa că dacă aveți întrebări, puteți să ridicați mâna și să primiți răspuns. Come next to me. It's easier if you come next to me, so we share mic. Yeah? Yeah. So Talgil Boa has a question, and I will translate also. Hello, Jasmuheen. Good to see you. Bună, Jas. We're in the same group for some years, but still haven't met in person. So maybe one day you'll come to Romania. Yes. So I wanted to ask, because I know you do this work for so many years, even if you're just starting. and and I wanted to know if there is a possibility to see the scientific things you've collected all around these years. Like, what would be the good sources for that? Yeah, I think Cristiana is the one to talk to because she's been more involved in that. Tal întreabă dacă poate Jasmuheen să-i dea resursele din punct de vedere științific și ea spune că mai bine să vorbească cu mine pentru că eu m-am implicat mai mult în partea științifică. Our research is about grace. Cercetarea mea este despre grație. Our research is about people just coming into this state of gratitude. Cercetarea noastră este despre oamenii care ajung în starea asta de recunoștință. Our research is about the higher light science. Cercetarea mea este despre o știință a luminii înalte, a vibrației înalte. And we are actually having a 2-day seminar in Romania in October to go deeper into that. Și avem în octombrie un seminar în care putem să pătrundem mai profund în această temă. Can you tell us the date? I'm not sure. The beginning of October. Well, I'll be zooming in. Okay. Yeah. But you know what I love is personal experience revelation. Dar ce îmi place cel mai mult este revelarea pe care o primim din experiența personală. You know, we've had over 20 years of research through our dark room laboratory. Am avut aproape 30 de ani de cercetare prin laboratorul nostru din dark room, where we've had people come from all spiritual traditions and all walks of life to live together 9 days, 9 nights without taking food, without physical light. Unde am avut persoane din toată lumea care au stat împreună 9 zile și 9 nopți fără mâncare și fără lumină. We did all the testing with the aura readers and different machines before they came in, and then when they came out. Am făcut toate testele cu diverse mașinării aparate de specialitate înainte să intre și după ce au ieșit. And 98% of people had a massive improvement in health. Și 98% din persoane au avut o îmbunătățire masivă a sănătății. And when you looked at their auric field with Kirlian photography, their patterns were so different. Și când te uitai cu fotografiile Kirlian la câmpul lor auric, tiparul lor era foarte, foarte diferit. And that was after only 9 days of living a very particular lifestyle and doing very particular meditations of revelation. Și asta a fost după 9 zile de a trăi un tip de viață foarte personalizat și făcând anumite meditații foarte specifice și revelații. We've learned things like how to harmonize a group quickly.
am învățat chestii despre cum să armonizez un grup foarte rapid. And that is to bring them into a common frequency. Și asta înseamnă să-i aduci într-o frecvență comună. And the common frequency we have is the baseline essence of creation. Și frecvența comună pe care o avem este frecvența esențială a creației noastre. And so for years we've been sharing all around the world the name it and claim it and flood your body with essence methodology. Timp de ani de zile am împărtășit în lume metodologia de a cere și a primi. Because this pure baseline energy that vibrates through all of creation, it has three powerful attributes. Pentru că această energie care vibrează prin toată creația are niște atribute foarte puternice. First, it's pure love. În primul rând este iubirea pură. Second, it is infinite. Apoi este infinită. Third, it is eternal. Și în al treilea rând este etern. So what happens if every day you just go into a claiming state? Și ce se întâmplă dacă în fiecare zi mergi în starea asta în care ceri și primești? Forget the human self, it is what it is. Uităm de sinele uman, este ceea ce este. In fact, just love the human self. De fapt, hai să nu-l uităm, hai să-l iubim. But claim that ascended part of you. Și pretinde sau onorează acea parte a ta care e deja ascensionată sau înalt vibrațional. On the inhale, I am. Pe inspirație spunem, eu sunt. On the exhale, pure love. Pe expirație spunem, iubire pură. On the inhale, I am. Pe expirație spunem, eu sunt. On the exhale, eternal. Pe expirație spunem, etern. On the inhale, I am. Pe expirație, eu sunt. On the exhale, infinite. Pe expirație, infinit. These three codes, I am pure love, I am eternal, I am infinite, change your vibratory signature by allowing that part of you to rise. Aceste coduri îți schimbă sistemul vibratoriu și îți permit să te înalți. And the more that essence nature rises and dominates your system, the more grace is in your life. Și cu cât acest sistem de vibrație îți domină câmpul, cu atât mai multă grație primești în viața ta. Because remember, the unified field of infinite potential is always going to deliver to you that which you're focusing on. Pentru că amintește-ți, câmpul unificat îți va da ceea ce lucrurile asupra cărora tu te focusezi sau focalizezi. Simple methodology. O metodologie așa de simplă, experiential, personal experiential research that changes the zones you are living in and moving through on earth, from the zone of duality to the zone of that I feel like I live on heaven, in heaven on earth zone. O experiență personală care și schimbă realitatea de la realitatea unei dualități la realitatea eu trăiesc acum în raiul pe pământ. One of the first things our science needs to adopt is an adherence to universal law. Una dintre lucrurile pe care știința noastră trebuie să o adopte este conectarea la legea universală. One of the things I would like to see on earth is an education system that honors universal law. Un lucru pe care aș vrea să-l văd pe pământ este un sistem educațional care onorează legea universală. And that's coming. Și asta este pe drum deja, bine deja. Next question. Următoarea, hai din nou. They're all coming here so that we share, so that you can see them. Cei care mai aveți întrebări, pregătiți-vă să veniți. Ok, go ahead.
Hello. So my question is, I have this question for since last year, but I think I didn't ask it. I asked a little bit Eli Tom, but I want concrete answer. I don't know if you can give me. Okay, so I understand that you keep on pranic food or fast for many years, but also I understand that you not only, I don't know you, but I know that people who practice this, they have breaks. I mean, they have intervals where they fast, where they live on prana, and when they feel the need to eat. I'm curious, how long is the period of fasting, and how long is the period of food eating? And when you eat, do you eat like a little bit? How do you feel when you eat after such a long time? Yeah, ok. Sunt curioasă sunt conștientă că sunt intervale de timp în care se ține post și intervale de timp în care, așa am auzit, intervale de timp în care se mănâncă. De exemplu, cât timp durează un interval din ăsta în care tu mănânci, te hrănești cu prana, și cât timp durează un moment în care tu simți nevoia să mănânci. She translated. Good. Okay. We were talking this time about different stages you go through. Vorbeam în perioada asta despre diverse stagii prin care treci. And the middle stage after doing your intellectual research is going into experiential research. Și partea de mijloc, să zicem, a parcursului este partea în care îți faci cercetarea intelectuală. And in that period of time, it's different for everybody. Și în timpul ăla este diferit pentru fiecare. When we look at the life of Hira Ratan Manek as a solar gazer, când ne uităm la viața lui Hira Ratan Manek, care făcea sun gazing, he spent so much time in hospitals being tested. El a petrecut așa mult timp în spitale pentru a fi testat cu privire la acuratețea. And his research was so valuable. Și cercetarea lui era foarte valoroasă. But there was a point in his work in America where he was so busy working, sharing, that he wasn't doing his solar gazing practices intensely or regularly enough. Și a fost un timp în timpul lucrului lui în care lucra atât de intens încât nu mai făcea atât de mult sun gazing, atât de mult privind la soare. And he'd feel it in his body, and so sometimes he'd take a little bit of physical food. Și simțea din când în când că trebuie să mai ia un pic de mâncare solidă. But when people found out about that, they said, "Oh, he's a fraud," and that's not true. Și când oamenii au aflat că el a mâncat un pic de hrană solidă, au spus că el era fraudă, dar nu e adevărat, că era In this band of your personal experiential research, you can go through many phases. În acest parcurs al cercetării tale personale poți să treci prin multe faze. But there is a point that you reach. Dar este un punct pe care îl atingi where you're completely locked into it and free. Când ești complet ancorat în această stare și ești liber. And then you go into a state of consciousness of really being interested in unity consciousness within you, around you. Și apoi ajungi în această stare în care ești foarte interesat de conștiința unității în interiorul tău și în jurul tău.
the whole reality of physically taking physical food or source feeding, you don't even think about because you're locked in permanently to source feeding. Toată realitatea asta că am nevoie sau nu am nevoie de hrană solidă, nici te mai gândești la ea pentru că ești ancorat deja în hrănirea de la sursă. And the more you focus on the experience of true unity consciousness, și cu cât te focalizezi mai mult pe experiența conștiinței unității, the more is revealed to you about your multidimensional nature. Cu atât mai multe chestii ți se revelează cu privire la natura ta multidimensională. You start to experience the vastness of what you really are. Începi să experimentezi vastitatea a ceea ce ești cu adevărat. And that as your essence is expressing multidimensionally, you are being source-fed the majority of your structure. Și cu cât te angorezi mai mult în această realitate, cu atât ești hrănit de la sursă în majoritatea structurilor tale. And so people then go into, but hang on a minute, if a tiny drop of who I am is in physical form. Și apoi oamenii se duc în această zonă în care, păi dacă o părticică din mine este în formă fizică, and my vast multidimensional nature is deep in the unified field, și natura mea multidimensională este ancorată profund în câmpul de unitate, where I don't have form, unde nu am nicio formă fizică, where I'm formlessness, unde sunt fără formă, then I need to also honor the form. trebuie să onorez totuși și forma mea fizică. I have senses. Am simțuri. I can see the beauty of creation. Pot să văd frumusețea creației. I can smell, I can touch. Pot să ating, pot să miros. And from that consciousness, sometimes people go, and a little taste now and then. Și din această stare de conștiință, oamenii văd, și pot să și gust ceva din când în când. They don't indulge much, but it's like a pleasure. Nu se ancorează prea mult în chestia cu mâncatul, dar este o chestie de plăcere. Sometimes for me in the summer, I might have a blackberry. Uneori, în timpul verii, îmi place să gust mure. Or raspberry. Sau zmeură. Or some mango. Sau un pic de mango. It's like my whole mouth is just like, oh, wow. Și e ca și cum întreaga cavitate bucală face, wow. And I find when I just have a light little taste of fruit, then my body is good. Și atunci când gust niște fruct, am văzut că corpul meu e ok cu asta. Because your stomach has shrunk, your metabolic rate has changed. You just can't go back into normal ways of taking physical food. It's just, your body just goes, bleh. Da, pentru că stomacul tău s-a îngustat, s-a schimbat ritmul tău metabolic și nu mai poți să mergi în acel ritm dinainte, pentru că corpul tău va face aia. So I was really strict with myself for the first 14 years. Eu am fost foarte strictă cu mine în primii 14 ani. You know, for me, I'd have a little bit of tea now and then, but not much at all. Luam un pic de ceai, dar nu așa de multe chestii. But it was my grandchildren when they were young and they'd be eating mango and sometimes they'd shove it in my mouth. Dar coții mei, când erau mici și mâncau mango, îmi dădeau și mie o bucată, le băgau pe gură. You know, I'd give them breakfast with mangoes in summer and then they go, Nana, mangoes, yummy! And then they just... Le dădeam mic dejun cu mango și ei făceau, bunica, papă mango și îmi băgau pe gât. And it was like the universe saying, Jazz, lighten up. Și era ca și cum universul zicea, Jazz, mai relaxează-te. It's like
it's like 14 years. Haven't you mastered this? It's like, yep. E ca și cum zicea, da, 14 ani, n-ai deja atins maestria în domeniul ăsta? Și eu ziceam, da. So as the time goes by, you just get lighter and lighter because you're really listening to the voice of your body as well. Pentru că pe măsură ce trece vremea, devii din ce în ce mai lejer cu chestia asta, pentru că pur și simplu îți asculți corpul. But I rarely meet anyone who's been doing this a long time who takes things for anything other than pleasure. Dar nu am întâlnit pe nimeni în domeniul ăsta, care este de mulți ani pe ritmul ăsta, care are altă nevoie decât cea de plăcere a gustului. I think the biggest educational flip I would like to see in people's heads Cea mai mare schimbare educațională pe care mi-ar plăcea să o văd în mintea oamenilor, which is a fact, care este o chestie reală, we are all source fed all the time. toți suntem hrăniți de la sursă mereu. It's just natural. Este natural. It's how we're wired. Este despre cum suntem fabricați. But we're bought into a very limited Western educational construct. Dar ne-am conectat sau am crezut sistemul de educație vestic, care este foarte limitativ și limitat. All Western education and medicine says you need to do this. Toată educația și medicina vestică spune că trebuie să faci mâncatul fizic. And that's very much a beta frequency brainwave world, but not where the meditators go. Și este o frecvență beta și nu e zona în care se duc de obicei cei care meditează. And so, of course, we share a very interesting lifestyle formula so people can relax back into the experience of pure nature. Și va trebui cu toții să ne relaxăm ca să mergem în experiența naturii noastre pure. You know, one of the things the light beings always say Unul din lucrurile pe care ființele de lumină le spun mereu is if joy is not your natural state of being, then you need to adjust your model of reality. spun că dacă starea ta permanentă și naturală nu este bucuria, atunci trebuie să-ți schimbi realitatea și modelul de realitate în care trăiești. Because when you dropped into that energy pattern of your own ascended nature and it dominates your field, all you feel is joy. Pentru că atunci când te relaxezi în acea zonă a naturii tale divine care îți domină câmpul, tot ce simți este bucurie. And the purest peace. Și cea mai pură pace. And the deepest love. Și cea mai profundă iubire. And this constant state of gratitude. Și starea aceasta constantă de recunoștință. And compassion. Și compasiune. Compassion for you and compassion for all sentient life. Compasiune pentru tine și compasiune pentru toată viața, tot ceea ce are simțire. And so you become very aware of taking the perfect nourishment physically, emotionally, and mentally as well. Și devii complet conștient că ești hrănit în mod perfect la toate nivelele. And only the internet can reveal that, not the internet. Și doar internetul interior poate să reveleze această realitate. So I cannot have my session mess up the schedule for the whole day's time flow. But we love it. We really do. Yes. So I just want to say, I know that you'll enjoy all the different people beaming in and who are with you sharing their journeys. Știu că să vă bucurați de toți oamenii care o să vină și să împărtășească călătoriile lor. But remember, this is a path of joy and love, not of denial. Și amintiți-vă că aceasta este o cale de iubire și bucurie, nu este o cale a negării.
And if you're struggling with this, maybe you need to make a few adjustments to your model of reality around this. Și dacă te lupți cu chestia asta sau ai dificultăți, poate trebuie să-ți schimbi un pic modelul realității în care te afli. And so big thank you to Cristiana. Mulțumiri mari mie for translating and organizing. pentru traducere și organizare. And I'll see my Romanian friends hopefully in October. You can find the details on my website, jasmuheen.com. Și o să vedem pe prietenii noștri din România online în octombrie. Okay. Thank you for everyone for tuning in. Thank you so much for being with us and looking forward to meeting in person soon. And we're really grateful for your presence here for as long as it is. Mulțumim foarte mult pentru prezența aici și pentru că ați fost cu noi. Somebody's asking if you still do darkroom. I will be doing darkroom. We start again next year. We hope to have 4 darkrooms. See you then! Ok, ne vedem. Da, mai are 4 darkroom.